Da, deci mi se părea că la început, sper să nu-ți mai audă acel eco. Salut toată lumea, eu sunt Radu Hitler 6, vom juca Crack Mechanic. Astăzi să vă arăt cum vă faceți un lift. Adică un lift simplu, nu ceva complicat. Adică încerc să caut niște idei și asta este una dintre ideile care le-am găsit pe net. Nu știu dacă să-mi iasă la propriu, acum vă zic la modul cel mai serios, nu știu dacă să-mi iasă. Și aici este să vă facem o prezentare. Prima oară începem cu un bloc. Prima oară, dacă vreți să știți aceste chestii, le găsesc pe net, deci dacă nu le încercați, că sunt mai grele pe telefon, că în joculețul ăsta e prea realistic. Și acum, să vă arăt cum se face acest lift, să ia. Și da, și dacă vă place ce fac și ce muncă depun, da, începem să ajungem și noi la o fază. Am și niște prieteni chiar care se uită la mine, s-au abonat la mine și sper să fie tot ok. Nu prea sunt eu cu Fortnite-ul, deci dacă căutați Alex Agape, adică Agape Alex. Crypto.com Visa card. A metal. Hai că am reluat pentru că iarăși îi freacă domnii ăștia. Eu și mă freca cu publicitățile lor. Și povestirea veche. Apar reclame, ne distrug filmarea. Îmi primești și un mare copyright pentru asta și cred că dacă primesc copyright doar vina pe joc, că îmi dă chestii de genul. Bun. Și ca să înțelegeți, știți, din episodul trecut v-am învățat să faceți o ușă. De data asta vă învăț acest lift, aici e total invers. Începe să conectă. Prima oară aici, prima așa. Și începe să faci niște așa. Piesa aia nu știu, nu e chiar așa interesantă. Deci, v-am mai zis de episodul trecut, nu știu ce s-a întâmplat aici, un glitch. Vom pune 80, că știu că 80 e maximul. Uite așa. Bun. Merge ca lumea. Acum de să dau la 100 merge? Nu. 90. Așa. 2. Hai avem. Deci aici cred că dau vreo 90 minus. Chiar. Na, nu că. Ok. De pe invers. Da, joculețul e foarte greu, nu v-aș recomanda dacă aveți o vârstă mică și nu știți să sunteți creativi. Eu nu știu că ce-i bloculețul ăsta, ce naibii. A, bă, ce pui? În 3, deci logica acum 3. A trebui să ară așa. Nu ca să se miște ăla, că mi se gliciuiește ce vreau, tot 29. Domnule 3, dar nu... Oh, nu, am luat aiurea. Stați-o leac. Asta e 2, nu. Trebuie să reluăm niște chestii. Reluăm pentru că le-am pus cam aiurea. Deci 1, 2, 3 și 4. Ăla pitic chestia aia. Nu e și bine. Da. A doua cred că e 90. Ia. 90. Cred că trebuie 100. Ia. 101. Da. Trebuie, cred că la un 204. Trebuie mai dreptată, să știți. Dar merge și așa, sper să nu se mai aude eco. Joculețele astea care le-am... Deci să mă mai apuc să mă mai văd cu acest numit eco. Sau așa jocul
urât și nu se mai înțelege nimica. Nu știu ce cu joc, cu această aplicație. Eu credeam că nu să-mi fac glitch-uri, deci ăla e treu. Bă, dacă ar exista security breach pe telefon, security breach, ce zice dacă ar fi, poate îl încercăm în acest episod, în acest canal? Ziceți, na. În comentarii, dați în live-uri, poate o să mai face și Dumnezeu dăm un live. Dar nu știu când nu știu, nu o să pot promite că să pot face. Acum, uite, cred că trebuie tot la fel la 180. Nu. E și joculeț așa puțin glitchy, deci vă dați seama că nu-i prea echilibrat așa de bine. Bine că nu jucăm pe jocuri de astea puternice, când facea jocul acum un lag. Și mi-mi place la joculețul ăsta, e foarte liniște. E o liniște de nescris, nu știu. Na, că să te concentrezi, dar mai trebuie la 90. Trebuie să fii foarte atent, că poți să faci multe prostii. Da, și cred că dacă merge bine. What? Tot trebuie să fie inversat, cred că. Aștia. Ia. Așa, merge! A mers. Și acum pentru scară, pentru că poate sunteți voi și sunteți, asta e pentru cei care sunteți fani Max Infinite și știți că acesta a făcut o scară de genul. Pui o scaun. Aici, ăsta e scaunul de gaming. Și nu știu dacă mai am și scaunul celălalt. Prea multe moduri am băgat, nu știu de ce, am băgat așa de multe. Cred că degeaba le-am spus. Și punem scaunul de noob. Adică ăsta e noob, iei pe ăsta și mergi, da? Trebuie conectatul la ce? E ceva greu aici și vă dați seama că joculețul nu a fost făcut deloc cap. Și cam merge, ce să zic, chiar cam merge, dar cam sclatin asta. Vă dați seama că joculețul nu o gândești unor când. Hai să dau, cred că dau mai încet asta. Dau mai încet. Nu că faci urât pe aia, nu mai. Uite, așa. Nu că pot să și băguiască chestiile astea. Și înainte știu că nu avem caracter. Da, nu a mai apărut update-uri aici, vreau să zic. E și destul de ok scara. Nu putea să faci și altfel, dar doar că poți să se glicească jocul și o spadă de crash. Adică faci să vă arăt o fază. E o chestie. Nu știu cât cape omul tău. O iei. Las că vă arăt eu. O iei. Faci o chestie de genul. O chestie de genul normală. Așa. Și încerci să pui niște roți. Bine că am închis netul pentru că iarăși nu. Pui niște roți. Vă arăt așa un exemplu. Pui vreo 2 sau 3. Acum contează cât stă. Și pui pe lângă. Ok, mi se pare roata aia că se mișcă. Pui pe lângă roțile astea sau lângă o roată. Pui niște bare de lemn sau de fier. Și am observat că joc face Băi, nu cum de fer, așa face mult lag. Da, și cam atât pe episodul. Eu am fost Radu Gamer Hitler și dacă vă place și poate Dumnezeu o să facem și un live. Eu am fost Radu Gamer Hitler și v-am lăsat. Pa!